Am fost întrebată de ce am ales combinația dintre tehnologia LiveWave și tehnologia transdermică OneMore, deoarece aduce beneficii semnificative datorită sistemelor complementare ale acestor terapii avansate de tratament. Iată principalele avantaje. Tehnologia LiveWave ajută organismul să-și stimuleze mecanismele naturale de regenerare și echilibrare din interior cu propriile rezerve. Administrarea precisă a substanțelor active OneMore prin tehnologia transdermică permite penetrarea eficientă a substanțelor active prin bariera pielii, utilizând nanotehnologii sau alte metode avansate pentru transportul moleculelor. Acest sistem oferă o livrare controlată și vizată, reducând pierderile și maximizând efectele terapeutice. Există o sinergie între cele două mecanisme. LiveWave optimizează răspunsurile biologice naturale, pregătește pielea și țesuturile pentru a beneficia mai bine de tratamentul transdermic. OneMore facilitează livrarea ingredientelor active acolo unde sunt necesare, amplificând efectele terapeutice generate de patch-urile LiveWave. Prin combinația celor două terapii se obțin beneficii importante pentru sănătate. În primul rând scăpăm de durere și inflamație. Patch-urile LiveWave pot reduce durerea, iar OneMore poate livra substanțe antiinflamatorii pentru un efect mai rapid și mai durabil. LiveWave stimulează regenerarea celulară, iar OneMore furnizează nutrienți sau substanțe reparatoare, accelerând procesele de vindecare și rejuvenare. LiveWave ajută la creșterea vitalității, în timp ce OneMore poate livra substanțele care susțin metabolismul energetic, apărând vindecarea. Prin combinarea tehnologiilor se reduce necesitatea utilizării medicamentelor sintetice, diminuând riscul de reacții adverse și toxicitate. Această combinație poate fi folosită într-o varietate de aplicații medicale, de ameliorarea durerilor cronice până la terapii anti-îmbătrânire, până la vindecarea bolilor. În concluzie, combinarea LiveWave cu tehnologia OneMore asigură o soluție integrată care amplifică creșterea, oferă un tratament personalizat și promovează sănătatea generală prin mecanisme naturale și avansate tehnologic.